Asta este casca mea. Setup-ul video este un SG Cam 7. Microfonul este ceva China și aș vrea să vă prezint noul setup, care este făcut din GoPro Hero 7 Black. Nu vă lăsați înșelați de culoare, la bază este black. O carcasă ca să păstrăm setup-ul cât mai clean. Un microfon făcut de Purple Panda, un card, adaptor pentru microfon și sugru, de care probabil nu o să am nevoie momentan. Mai vedem. Iar dacă tot am făcut schimbarea asta, am hotărât să montez și un Sena 10R sau 10R. Bun, hai să scăpăm de vechiul setup. Înainte, microfonul era instalat fix sub această curea de siguranță pentru a nu înregistra și vântul. Asta este vechiul sistem Bluetooth de comunicare. Și bun, hai să începem. O să le scot din cutie și le pun lateral, ca să le am la îndemână. Nici nu știu de unde să încep. Să am nevoie de acces pentru microfon. Asta o să fie camera. Să încerc să schimb unghiul ca să puteți să vedeți cum o montez. E mai complicat decât credeam. N-ai ca să filmezi, ești nebun? Prea mult de muncă.